Avem impresia că subiectele prezentate de mass media prezintă realitatea obiectivă. Din păcate, în majoritatea cazurilor nu este chiar așa. Din cauza corupției, a ignoranței sau pur și simplu că nu generează suficienți bani, multe subiecte de o importanță covârșitoare pur și simplu sunt ignorate. Foamea de senzațional și cancan a oamenilor a ajuns să fie exploatată aproape la maxim de trusturile de presă. Jurnalismul reprezintă pentru ele o afacere din care se poate mulge foarte mulți bani. De asemenea, se poate folosi și pentru a face diferite tipuri de propagandă. Când vine vorba de media, subiectele pot fi încadrate în două categorii: de interes public sau interesul publicului. Acele subiecte de interes public sunt cele care fac ca presa să fie a patra putere în stat, pentru că ele semnalează abaterile de la democrație, normalitate, lege. Orice țară sănătoasă beneficiază de o presă liberă. Interesul publicului cere însă altceva. De cele mai multe ori, entertainment pentru a uita de grijile cotidiene. 3096 este o autobiografie care ne pune în față un subiect care ar trebui să fie mai des prezentat publicului pentru a se putea găsi soluții de diminuare a cazurilor de copii dispăruți. Datele statistice sunt îngrijorătoare. Ne arată că la nivel global milioane de copii dispar în fiecare an. Din această cauză, la 25 mai este marcată anual Ziua Internațională a Copiilor Dispăruți, cu scopul de a aduce în prim plan tragedia copiilor răpiți, de a informa pe părinți în legătură cu măsurile pe care le pot lua pentru a-și proteja copiii și pentru a ne aduce aminte de copiii care nu au fost găsiți niciodată. 3096 de zile este o carte care te va răvăși din punct de vedere emoțional, pentru că autoarea în această autobiografie își scrie și a scris povestea, coșmarul pe care l-a trăit în timp ce a fost răpită timp de 8 ani în Viena. Asta s-a întâmplat când ea avea doar 10 ani, în 1998, și a reușit să evadeze în 2006. Evident, ea a trecut prin foarte multe traume, de la traume psihice la traume sexuale. În primul rând, cred că ea a vrut să sublinieze problema asta globală în care copiii dispar. Și în al doilea rând, incompetența poliției, pentru că în cazul ei poliția a fost foarte aproape să o găsească, dar indiciile au fost neglijate.